Primarul municipiului Călăraș a explicat în cadrul unei conferințe de presă organizate la sediul PSD de ce a fost nevoie de contractarea unui nou împrumut bancar. De asemenea, primarul a vorbit despre amenzile plătite de primărie ca urmare a colectării unui menajer fără a se face reciclare. Acesta a precizat că în momentul de față se plătește 80 de lei pe tona de gunoi menajer, iar din luna mai prețul va crește la 200 de lei pe tonă. În momentul de față, reprezentanții primăriei caută soluții pentru a crește cantitatea de reciclabil colectat. Eu o să încep prin a vă spune și să explic din nou că văd că probabil cei de la PNL, cei de la OSR și cei de la Pro-România n-au înțeles și tot zumzăie pe Facebook cu fel de fel de știri false în privința împrumutului de 40 de milioane aprobat în Consiliul Local. Acest împrumut, am ajuns la acest împrumut după o lungă analiză cu cei de la Departamentul de Dezvoltare. Pentru că, așa cum știți bine, s-a spus că trebuie să implementăm proiecte europene de peste 40 de milioane de euro. Asta înseamnă undeva la peste 200 de milioane de lei. Am ajuns la acest împrumut pentru că aceste proiecte sunt foarte întârziate. Sunt întârziate cu cel puțin un an de zile. Anul acesta urmează implementarea lor. Prin începerea, ați văzut că sunt deja ridicate în SICAP. Cred că săptămâna asta ridicăm ultimele trei proiecte în SICAP. Și atunci, ca să putem să le implementăm, pentru că nu mai avem la dispoziție decât anul 2022 și anul 2023 până la decembrie, pentru că anul acesta, după ce se termină licitația, urmează cel puțin 3 luni de zile proiectele, iar așa cum știți și dumneavoastră, vine iarna. Iarna nu poți să faci nimic, nu poți să implementezi aceste proiecte, nu poți să sapi, pentru că ați văzut, dacă am incursionat lucrările în Măgureni și am început să sap și am săpat acolo, tot n-a fost bine, tot s-a provocat deranj, toată lumea nemulțumită că de ce am săpat. Am săpat pentru că trebuia să terminăm acest proiect până în luna iunie. Acești bani sunt necesari pentru a crea resursele financiare și a împinge aceste proiecte ca până în anul 2023 să fie terminat. De ce ne-au trebuit acești bani? Pentru că dacă noi nu venim cu finanțare directe până luăm tragerile de la Ministerul Dezvoltării, de la ADRE, spreți acum, după ce se iau avizările, nu putem să terminăm aceste proiecte până în anul 2023. Pentru că dacă vorbim de anul 2023 și 2022 și 2023, gândiți-vă că avem 6 luni de iarnă odată, 6 luni de iarnă odată și mai ne rămâne efectiv într-un an de zile trebuie să implementăm toate aceste 22 de proiecte. Dacă nu avem un cash flow în care să asigurăm finanțările respective, nimeni nu va lucra așa de repede cum ne-am propus noi și dacă nu finanțăm din acest împrumut până luăm bani pe tragerile de la Ministerul Dezvoltării, nu ne mișcăm și riscăm să terminăm și să nu implementăm aceste proiecte. Ce trebuie știut este că acești bani pe care i-am împrumutat, acești bani la sfârșitul anului 2023 ne vor rămâne în conturi și atunci decidem ce facem cu ele. Dezvoltăm mai departe orașul sau putem să-l ambursăm. Da? Pentru că noi nu vom cheltui din acești bani, de ce estimăm cofinanțările vor să fie undeva la peste 1 milion de euro, 1 milion, 1 milion și ceva, și estimăm ca să avem lucrări neeligibile, pentru că au apărut lucrări complementare pe aceste proiecte pe care le dezvoltăm pe fonduri europene, undeva încă la 1 milion de euro. Deci asta înseamnă că pierdem din acest împrumut 10 milioane de lei și ne rămân 30 de milioane de lei pe care la finalul anului 2023 în decembrie sau începutul anului 2024, noi vom avea în conturi, după ce terminăm acest flux financiar, cu 30 de milioane de lei din acest împrumut. Deci nu luăm banii ca să-i aruncăm pe prostii, cum așa spune ei, că vai de mine ce facem. Facem bine orașului pentru că vrem să impulsionăm toate aceste lucrări. Oamenii trebuie să înțeleagă că trebuie să ne dezvoltăm. Au pus pe Facebook că n-am fost de acord cu împrumutul la momentul respectiv și acum spun, da, n-am fost de acord cu împrumutul, pentru că iar revin. Nu poți să cheltui pentru o stradă 100 de miliarde, da, și încă 100 de miliarde pentru o stradă de 820 de metri, care și acum o îmbunătățim și n-am terminat.
Nu putem să asigurăm o cofinanțare pentru poșta veche, care au zis că au terminat-o, n-au terminat-o nici la ora asta, pentru că nu s-a terminat nici acum proiectul acela. Da? Nu putem să terminăm dacă nu avem finanțare pentru, iarăși pe fondul, fonduri europene, pe clubul pescarilor, care trebuie să-l termin până luna mai și tot timpul trebuie să stau acolo. Pentru că iarăși sunt discuții, că de ce stă primarul pe șantiere? Pentru că trebuie să stăm acolo. Că dacă nu impulsionăm și nu mărim viteza de lucru, nu realizăm ceea ce facem. Acum vindem șantiere. Da, am început asfaltarea trotuarelor pe strada Zefirului. O să mergem și pe Luceafrului. De se poate, putem să mergem. Profităm de timpul bun, de câte ori se poate și putem să facem asta. Nu mai cărcotiți degeaba, încercăm. Au trecut 4 luni de zile și acum zici că au trecut 4 ani. Deci încercăm să facem lucrurile funcționale, pentru că trebuie să avem soluții. Nu ne plângem nici de trecut, nu spune nimic de trecut. Noi vrem să avem soluții. Avem soluții, dar dacă consilierii încearcă numai negativism, eu am sperat să avem un consiliu, așa cum am făcut și eu, să fie un consiliu constructiv pentru oraș. Nu spune nimeni să voteze orice de până. Dacă să nu vrei dezvoltarea orașului și aceea să cârcotești și să minți populația și să spui că ceri un orizont de timp, și eu când spun orizontul de timp pentru Măgureni o să fie iunie, iulie, în care terminăm canalizarea și începem să aducem viața la normal, și după aceea să te duci pe Facebook să scrii, nici nu vreau să-i dau numele. Da? Și să spui că, vai de mine, că n-aș vrea să dau un orizont de timp. Să termine cu minciunile dacă vrea să dezvoltăm orașul. Și lăsăm, după aceea, când ajungem în campanie în 2024, să spunem dacă am făcut bine sau am făcut rău. Dar dacă nu venim cu toate forțele politice, dacă nu vin să aducă bani la Călăraș, dacă tot pun frâne, n-am făcut nimic. Ne facem rău și nouă și orașul. Dar dânșii vor alege și vor vedea ce se va întâmpla peste câțiva ani. Indiferent cum, oricum se vor implementa în Călăraș în următorii ani peste 50 de milioane de euro. Deci dacă nu rătăm mâna, nu dezvoltăm orașul. Asta se întâmplă. Și după aceea, probabil că nu s-au trezit în campanie electorală și tot încearcă să-și facă campanie electorală. Eu zic că e timpul să terminăm cu asta și să rătăm mâna și să facem ce trebuie și să facem pentru oraș. Dacă mai aveți întrebări? Da, pentru mediu. A zis că v-a penalizat pe partea de mediu. Păi e simplu. Ne-a penalizat pe anii 2015-2020 cu 2 milioane de lei. Ați plătit banii ăștia? Nu, n-am plătit, că nu. Nu. Acum deja suntem la nivelul de discuții. Noi trimitem, noi spunem că puteam să recuperăm în 2015. Și de ce ne-am casat pe 2015? Pentru că era altă legislație. La momentul 2015 noi puteam să facem constituire reciclabil prin pământurile care le scoteam, prin deșeurile de piatră care le scoteam, prin betoanele care le luam, și am demonstrat că prin aceste pământuri le-am dus și am supraamențat timpul de la Măgure, am modificat cota ca să nu mai avem probleme acolo, să stăm cu frică când ajungeam la 580 deja, acum suntem liniștiți cu aproape încă un metru, da, când crește alba, și deși n-au luat în considerare. Da, pentru că la momentul acesta noi avem, așa cum am mai spus-o noi, de anul acesta trebuie să ne ducem pe o cotă de reciclabil de 60%. La momentul în ce calcul avem, ajungem, suntem undeva la 5%. Da? Asta m-a făcut să fac un apel la populație prin care să începem să gestionăm acest reciclabil, pentru că dacă nu reciclăm, plătim, pentru că, așa cum știți, deja plătim 80 de lei pe tona de menajer, din luna mai o să începem să plătim cu 100, încă 120 de lei în plus, asta înseamnă încă 200 de lei pe tona de menajer, și atunci nu putem să atingem aceste cote, iar cei de la mediu au venit, eu le-am spus că deja suntem penalizați pe aceste sume care vi le spun de 80 de lei pe tonă, dar noi și-au spus că asta este legislația, asta ei au constatat că n-am îndeplinit cotele și de urmare ne-a penalizat pe anul 2015, 2016, 2017, 2018, 2019 și 2020, cu 2 milioane de lei, care am făcut adresele respective, dacă nu, o să putem să plătim neșalonat. Nu o să ne ia toți banii odată. Dar operatorul,
și o regulă. Deci operatorul are obligația de a ridica. Dacă nu poate să scoată acel reciclabil, da, din deșeurile pe care le ia, nu poate să scoată mai mult decât poate. Sunt discuții și am avut discuții așa cum s-a mai ridicat aici, că operatorul de multe ori ia și nu separă acest gunoi menajer, probabil că asta e. Suntem în discuții, deja săptămâna trecută a fost o discuție la Eco Management Salubri, da? Chiar este o discuție prin care este o adresă la ADI, când acest operator vrea să mărească prețul, bineînțeles că nu vom fi de acord, da? Și atunci discuția merge mai departe și vom vedea cum vom ajunge să reciclăm așa. Așa cum v-am spus, am în vedere să fac o platformă pentru a crea compost, ca toată, tot ce înseamnă verde și biodegradabil, să-l adunăm acolo, să creăm această platformă și să putem să ne descărcăm în reciclabilul ăsta care ne este inclus. Asociația de dezvoltare a Eco-Management Salubri. Nu avea obligația să facă informări la nivel de cetățeni, campanii de informare? Ba da, asta am și cerut. Or să înceapă, pentru că nu au ce să facă decât să înceapă această campanie și v-am zis, trebuie să ne ducem în zona în care să și stimulăm pe cetățean, adică dacă se implică și constatăm că persoana X reciclează și îți predă anumite cantități, este bine să-l aibă operatorul în evidență și să îi scadă un pic chiar prețul. Deocamdată cetățeanul constată că reciclează degeaba, că trebuie să arunce... Discuția asta am avut-o dacă reciclabilul merge mai bine la case, da? La blocuri... Eu la blocuri, la blocuri. La noi și n-am unde să le arunc. Sunt tot afară. Păi afară chiar nu poate să păzească. Acum am luat în calcul în acest buget și suntem în discuție și așteptăm. Sunt două forme în care pe AFM am înțeles că să dau ceva fonduri, în care să încercăm să vedem dacă putem să accesăm și ne încadrăm, să luăm acele platforme grupate care sperăm noi să ne ajute să reciclăm mult mai bine decât ca să nu mai intre nimeni acolo, că toată lumea spune că vin la măruțe aceea și... Dar operatorul de salubritate trebuie să facă doar bani? Deci campanii de conștientizare pentru populație n-am văzut la un nivel serios din partea operatorului. Asta le-a început și eu. Acum căutat soluții iarăși pentru puncte de colectare. Deci operatorul ăsta de salubritate trebuie să ia doar bani de la Călăraș? Nu, deci ADI Eco Management Salubri trebuie să facă această campanie de conștientizare pe care le-am cerut-o, pentru că noi plătim cotizații la ADI Eco Management Salubri și atunci am spus că ei trebuie să implice niște campanii de conștientizare, dar mult mai intense și cu o rezonanță mult mai mare la cetățean, în care să conștientizăm cu toții că dacă nu reciclăm, din ce în ce vom plăti mult mai mult la lună. Adică, din ce este constituit mai exact? Toate OAT-urile din județ. Ok, și atunci de ce trebuie să fie făcute campaniile de conștientizare pe banii OAT-urilor și nu pe banii operatorului? Păi așa este în contract. Așa e în contract? Folos contract. Doamne, primar, avem un loc. Nu mai vreau să spun. Da, dar a verificat vreodată operatorul cineva? Cum da, îl monitorizează. Deci am înțeles acum, nu știu să vă spun că nu e, deci deja sunt probleme cu zona asta. Așa am înțeles că la CMID, cel care gestiona Iridexul a denunțat contractul, de ce știu eu, dar probabil că dacă nu vom mări prețul la gunoi, da, și Repul va denunța contractul, vom vedea ce se va întâmpla în viitor, pentru că noi trebuie să găsim, până la urmă, toate aceste căi de a recicla, pentru că vedeți ce se întâmplă. Plătim în ce, în ce bani. Există o posibilitate, încă o întrebare, vă rog, dacă am deschis subiectul. Există posibilitatea ca să, la cetățean, există o, la fiecare, de asta, cu mobilitate, există o unitate de măsură. La energie electrică există kilowatt, la apă există totul s-a făcut cu un consum când s-a luat în calcul acest proiect mare. Da. La fiecare cetățean în studiile pe care le-au făcut arată că generează X cantitate de gunoi pe lună.
E o cantitate medie aproximată. Dacă putea să... Deci pentru toate... Deci pentru toate aceste date vă puteți adresa la Eco Management Salubris, care gestionează și știe bine acest contract. Și atunci, bun ca mine, după eu stau seama acum cum trebuie să fac. Sau ca membru din asociație puteți... Păi nu, dar și dumneavoastră puteți să... Și atunci luați... tot ce informațiile luați la cal de acolo. Adică ei sunt oamenii care gestionează și cunosc cel mai bine contractul. Dar să ne apucăm acum noi să studiem contractul filă cu filă. Aici nu există o posibilitate adițională, o completare? Deci, nu pot să mă pronunț eu dacă nu. Mergem la ADECO, ca ce întrebări la Eco Management Salubris și atunci întrebăm acolo toate aceste întrebări care pe cantitate, cum s-a făcut gândirea. Este clar că s-a făcut gândirea pe acest proiect pe cantități generatoare pe fiecare persoană, nu știu, dacă să nu vorbesc prostii, adică știu, dar de ce să vorbesc că undeva la 30 de kilograme de menajer, de persoană. Adică nu pot să dau niște date care nu le am la momentul acesta. Domnul primar, avem pretenții de reciclare și da, reciclarea este o normalitate. Însă ce facem cu oamenii care aruncă gunoiul de la balcon, de pe geam? Deci oamenilor le este jene să ducă gunoiul la ton beton, nici măcar atât lucru nu fac. Iar eu vă dau un exemplu, blocurca 13, deci la blocurca 13, asta fac oamenii, aruncă gunoiul de pe balcon, efectiv, de pe geam. Păi sesizați-mi și amendăm, fotografiați-mi, sesizați și amendăm. Dacă trimiteți un lucru de față pe cineva la blocurca 13, cine este vinovat? Oamenii sunt vinovați. Păi și atunci păi revenim. Dacă noi nu conștientizăm că trebuie să păstrăm curățenia, avem o problemă. Eu vin acum de zona Zefirului, Parcul Victoria, Macului, Mușețelului. Mergeți să vedeți ce era acolo. Păi da, dar face ceva în sensul ăsta, adică nu știu ce... Amendăm. Amendăm. Dar vreau să vă spun că măsurile coercitive nu sunt suficiente. Păi nici amenda nu e suficientă, adică nu știu că așa nu înțeleg. Da, dar asta face de mult timp. Amendăm. Ați vorbit despre găsirea unor soluții. Sigur. Dacă stăm în baza societății, ne-am rămurit. Atunci ne îndreptăm către primărie. V-ați gândit cumva la organizarea unor campanii de colectare pe fiecare cartier în parte. De exemplu, vinerea asta colectăm plastic. Și toți cetățenii să vină cu plastic. În această campanie. Am gândit ceva de genul ăsta. Sau, dacă nu v-ați gândit, sau, dacă nu vă convine ideea cu campania, nu. De ce nu faceți și la zonele de ANL-uri și la zonele de blocuri, săptămânal, exact cum faceți la case. O dată pe săptămână vine și adună gunoiul reciclabil. Li se dă acele cartene. Am ajuns la acea problemă. Acel contract care spunea e foarte bine făcut. Acest contract nu presupunea să se ridice gunoiul de la casă. Tot gunoiul se ridica de la platformă. În urma unei negocieri cu operatorul, atunci s-a ajuns la concluzia ca să ridice o dată pe săptămână de la casă. Am înțeles, da. Nu poți să te întinzi mai mult ca să vină să ia și de la ANL-ul. Am înțeles, dar interesul primăriei este să nu fie sancționat. Corect. De fiecare dată, cel puțin o dată pe săptămână, trec băieții ăștia cu noi. În momentul în care trec, să lase domnule un sac galben la fiecare și mai trece săptămâna viitoare și l-a luat cu reciclabil. Și așa mă risc atâta de reciclabil și micșorați amenziile. Nu. Că până la urmă, tot dumneavoastră trebuie să găsiți soluții. Că din câte văd, contractul cu regulă este foarte bine făcut. Cu siguranță noi trebuie să găsim toate aceste soluții. Dar primul pas este să începem să facem aceste informări a cetățenilor. Pasul 2, să stăm foarte bine de vorbă cu operatorul în care, așa cum ați spus, să identificăm zonele în care au constatat că se poate recicla destul de bine și atunci să intensificăm pe zonele respective reciclabilul, da? Să ne ducem să luăm, dacă trebuie, și de două ori pe săptămână să gândim să treacă să ia reciclabil. Da? Și pasul 3, împreună cu ADIE, cu managementul Salubris, da, să începem să facem aceste campanii cât mai dese și v-am zis, dacă omul nu, eu am văzut și dacă nu este stimulat, degeaba, putem să strigăm, putem să ne ducem să-i punem sacul, putem să...
el nu va recicla pentru că nu are o motivație. Mai ales dacă ne întoarcem la ce spuneați dumneavoastră. Trebuie foarte bine monitorizat operatorul, da? Pentru că așa se întâmplă. De multe ori, dacă găsește reciclabil la poartă, le ia și îl pune în aceeași mașină. Cea mai bună motivație ar fi majorarea prețului la bună. Dacă oamenilor li s-ar explica că nu se va majora prețul la noi dacă reciclăm, eu cred că vor fi implicați. Cine garantează că nu se va majora prețul la noi? Peste noapte poate să dea o ordonanță de nu știu care, agreată de nu știu ce regulament european și ne trezim că mai trebuie să îndeplinim ceva și care nu îndeplinim. Și spune că nu îndepliniți. Și atunci când o să mă duc la om acasă, zice, păi stai că ai spus că nu mărești. E foarte greu de gestionat zona asta aici cu promisiunea că nu o să-ți măresc sau o să-ți da. Oricum, operatorul n-a umblat nici măcar să-și facă contractele. I-a conferit că primăria lucrează pentru ei, practic. Te trezești, plătești taxe de salubritate la unii, s-a plătut cineva la unii. Sunt de acord cu dumneavoastră. Eu în 2014 sau în 2015, mi se pare, când au venit ei și au ridicat problema operatorului în care să spună că domnule, noi vrem să ne ducem pe zona asta de taxă în care toți banii se încaseze primăria, că noi nu avem. Și am zis așa, ați bătut la ușă la om? Pentru că eu eram în speță, la mine nu venise nimeni să mă întrebe dacă vreau contract cu ei. Și atunci am delegat un om de la primărie, unul de la ei, în care au început să mai facă ceva contract. Da, ce constat eu acum este că noi am, oricum lucrăm pentru ei. Dacă operatorul, cred că anul trecut, dacă nu greșesc, a încasat el 2 milioane și vreo 200, primăria a trebuit să încaseze pentru operatorul vreo 6 milioane. Deci deja suntem în zona asta. Am ridicat problema, dacă vă uitați când să încaseze, ei au zis că au mers pe zona asta online să se încaseze online. Și vedeți și dumneavoastră ce am văzut și eu când, da? La o singură, o singură caserie și ca pandemie cu o coadă până la intersecția la 5 km. Deja am ridicat problemele astea și deja așteptăm soluții la, de la operator pentru a mai face o caserie. Ba da, am discutat și asta în Adie cu Aqua, e cu management Salubris, da, și atunci, na. Am zis, domnul primar, eu m-am uitat toate pe contractul ăla și există niște cauze și de sancționare în, la asociația asta de Salubris, dar dacă nu le-au aplicat... Băi, de ce știu, de la domnul Stănescu spune că am aplicat, de asta am pus toate aceste întrebări pe care le dorești. Să vină? Nu, să vină, că nu vină. Da, am înțeles, da, la Consiliul Județean. La Consiliul Județean și atunci cereți acolo să vină, să vă dea toate aceste relații care... Nu, no, dar pentru cetățeni, că... Asta vreau și eu pentru cetățeni, dar nu putem decât așa.